Slăviți să fie Domnul! Adu-ți aminte! Adu-ți aminte că erai țărână când m-am plecat să te culeg de jos. Ți-am modelat cu propria mea mână un chip puțin de înger mai prejos. În ziua în care te-am zidit pe tine, doar brațul meu mi-a fost în ajutor. În chipul tău m-am zugrăvit pe mine și în miez de lut am pus al meu fior. Acest fior credeam că o să te poarte spre ce înalt și pur, spre absolut. Nu bănuiam pornirile deșarte ce te trăgeau spre originarul Lut. Ești oare tu, făptura mâinii mele? Tu, eu al meu, din mine însumi smuls, mă îngrozesc pornirile rebele ce zămislesc în tine nascuns. N-am semănat sămânța mea nogoare, de unde dar neghina răsărit? Și n-am sădit alese vițe oare, de unde struguri răi au odrăslit? Cum vezi tu altfel lumea decât mine, când eu în ochi privirea mea ți-am pus? Ce sfaturi prinzi, ce șoapte ajung la tine, când în urechea ta iar meu auz? Mă uit la flori, la pomi, la țări, la aștri, la tot ce-am creat, cum și împlinesc menirea fiecare și de la legea sfântă nu se abat. Cu cât mai mult mă uit apoi la tine și mă întreb ce-aș fi putut mai mult să-ți dau și nu ți-am dat. Din slăvivire m-am coborât suspinul să-ți ascult și ca un om trăit am printre oameni, te-am cunoscut, am fost și eu un om. Mi-a fost și mie sete, mi-a fost foame și-am cunoscut și-a lispit de rechin ca să te duc în slava nemuririi, în slava pentru care te-am creat. Eu am primit o sânda răstignirii, plătind pentru întregul tău păcat. Mai mult, ce-aș fi putut eu face oare? Te-am ridicat la înaltul rang de fiu, să moștenești împărăția în care în slava mea să fii de-a pururi viu. Amin. Și tu, ascult tulburătoarea șoaptă, dintr-un văzduh atât de tulburat, că liber ești să iei din oana coapta răzvrătirii și ai să fii bogat. Dar nimeni sub înaltul soare nu te iubești așa cum te iubesc. Eu, Domnul, te-am zidit. Ești via mea lucrare și arvumit ești raiul lui ceresc. Zidirea nu se întoarce în țărână. Zidirea urce către ziditor. Cât îți întind mântuitoarea mână, răspunde cu același sacru dor. Amin.